Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o plăcintă răsturnată cu mere, de post vegană și mai dietetică, care nu conține zahăr și de data aceasta nu conține nici gluten, pentru că mai am o altă rețetă pe canal asemănătoare cu făină integrală de grâu, dar am fost rugată de o urmăritoare să fac și în variantă fără gluten și o să vă las și cealaltă rețetă sus în dreapta și jos în descriere. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe și le voi aminti și acum. Am folosit pentru această rețetă 250 de ml, adică o cană de apă fierbinte, în care am pus la hidratat fructe uscate. Puteți pune de la 100 de grame de fructe uscate până la 300 de grame. Acum depinde de cât de dulce doriți să fie această plăcintă. Deci, dacă o doriți mai puțin dulce, puneți 100-150 de grame de fructe uscate. Puteți folosi stafide, curmale, ce doriți, merișoare. Eu am folosit curmale, merișoare și stafide în amestec, dar dacă o doriți mai dulce, puteți adăuga 200, 250 sau chiar 300 de grame de fructe uscate. Am lăsat fructele uscate la hidratat și m-am ocupat de mere. Am folosit pentru această rețetă 3 mere, pe care bineînțeles le-am spălat foarte bine, dar nu le-am curățat de coajă. Le-am tăiat în două, le-am scos căsuța cu semințe și apoi le-am tăiat feliuțe subțiri, așa cum se vede. Iar când am terminat toate aceste mere de curățat și de tăiat, le-am transferat într-o tigaie antiaderentă, am folosit eu, dar puteți folosi un vas cu fundul mai gros. Am adăugat peste mere zeama unei lămâi proaspăt stoarsă. Aveți grijă la sâmburi. Și vom adăuga și un îndulcitor la alegere și după gust. Eu am folosit aproximativ o lingură sau 20 de picături de stevia lichidă. Am amestecat foarte bine merele și apoi am pus această tigaie pe foc mediu. Am acoperit tigaia și am lăsat să se gătească merele pentru aproximativ 10 minute, deci până se înmoaie. Într-un bol am cernut făina de ovăz, obținută din fulgi de ovăz integral mărunțiți. Am adăugat un praf de sare, un plic de praf de copt sau adăugați o linguriță de bicarbonat pe care o stingeți cu zeamă de lămâie sau oțet și o aromă după gust, coajă de portocală sau de lămâie, dar aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar, și amestecăm foarte bine aceste ingrediente uscate. Opțional puteți adăuga și 20 de grame de pudră de psyllium. Merele s-au gătit, le-am lăsat să se răcească și ne ocupăm de aceste fructe uscate pe care le-am pus la hidratat în apă fierbinte. Le-am lăsat 30 de minute la hidratat și apoi le-am pus în acest blender, le-am mixat foarte bine. Am adăugat și 150 de ml de suc de portocală proaspăt stors, 100 de ml de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei vegetal, preferabil este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Și am adăugat și 2 linguri de scorțișoară, pudră. Adăugați doar dacă vă place, dacă nu puteți să o omiteți și să puneți alte arome după gust. Mixăm foarte bine toate ingredientele până când totul este foarte fin. Așa arată compoziția. Este semi-lichidă. Vom așeza apoi merele într-o tavă din aceasta cu inel detașabil, pe care eu am tapetat-o cu hârtie de copt.
Tava mea are dimensiunile de 25 de centimetri în diametru și vom așeza merele așa cum se vede, în cercuri concentrice. Apoi vom pune compoziția lichidă peste făină și vom amesteca foarte bine. Eu am amestecat cu un tel pentru că se amestecă mai bine făina cu ingredientele care sunt mai lichide. Așa trebuie să arate compoziția. Dacă folosiți și tărâță sau pudră de psyllium, trebuie să lucrați foarte repede pentru că aluatul se întărește și trebuie să-l turnați foarte repede peste prăjitură, să-l întindeți frumos cu o spatulă. Aluatul este lipicios, de aceea trebuie să udați spatula puțin cu apă. Și apoi voi introduce tava în cuptorul preîncălzit pentru aproximativ o oră la 180 de grade. Eu am cuptor electric pe care l-am preîncălzit sus și jos, dar acum depinde de cuptorul fiecăruia. Când am scos tava din cuptor, eu am ținut-o o oră, am întors prăjitura, am scos inelul detașabil, hârtia de copt, apoi am întors prăjitura pe un platou. Am scos hârtia care a fost de desubt și am lăsat-o să se răcească. Apoi am decorat-o cu fructe din acestea uscate, colorate, ca să arate mai drăguț și am servit-o. Chiar dacă nu este atât de pufoasă și are o textură mai umedă, să știți că este delicioasă. Iar cei care au consumat din ea nu au cunoscut că este fără gluten sau că este fără zahăr. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, lăsați o apreciere pentru că mă ajută foarte mult în algoritmul YouTube și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!